Baby, I like it, come back and super hard. Pe balans, doar nu te caz, ca motorul aracan. Doar îi jocați pe motive de rockstar. Toate cu hata la muzică. Salutare, prieteni! Salutare devenaților fani ai canalului nostru de YouTube! Salutare tuturor celor care sunteți alături astăzi la concertul Orange Blue! În sfârșit acest concert se întâmplă! Suntem aici, suntem cu voi, suntem față în față, iar astăzi ne vom distra și vom cânta piesele pe care cu siguranță le cunoașteți. Stai un pic, eu chiar vreau să știu, abonații noștri ne cunosc piesele sau știu doar de challenge-urile de pe YouTube? Păi asta e foarte ușor de verificat! Adi, asta este foarte ușor de verificat! Includem câteva fragmente din piesele noastre și vedem dacă urmăritorii le cunosc! Super, prieteni, știți dacă Adi e ce? Pika Pikachu, Pika Pika, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pika, Pika Pika Pikachu, Băieți, Pikachu cu toți îl cunosc!